Salut, Bogdan, bine ai venit! Bine te-am găsit, Cătălin! Acum vreau să spun. Bună, Poți să bună. iau în brațe pe Gina? Te rog frumos! Bună, Gina! Să ne luăm în brațe, ne-am mai luat și înainte de emisiune. Hai să ne drăguț. luăm și noi, te rog. Hai să ne luăm. O lună, o lună. Am un cadou pentru tine, să știi. Plecăm? Plecăm! Hai să tot luăm un loc insist. acum și să aflăm unde mergem. Gina, te rog frumos să iei un Veniți aici loc. la bar? Ia un loc aici și să vedem unde pleacă. Mamă, ce mișto e! Este Cât o de lucrare a celui mai mare artist din Peru de Visionary Arts, Alfredo Zacaceta îl cheamă, și când l-am văzut m-am gândit la tine, pentru că am zis dacă tot n-ai reușit să vii cu mine, măcar să-ți aduc eu ceva de acolo. Mamă, dar ce fain e, îți mulțumesc mult de tot. Asta e într-adevăr greu să stai departe de familie. De asta sper ca la un moment dat să poată să vină și ele. Tu îl simți schimbat după ce vine din retreat-urile astea? Da, da. E mult mai liniștit, calm. Pentru că asta vorbeam și cu el, integrarea e foarte importantă, că e ușor acolo să fii liniștit, calm, că ești în natură, nu ai grijile cotidiene. Când vii aici este adevăratul test. Aici ai jungla. Exact, exact. Și Da, pentru că viața de zi cu zi ar trebui să o faci cumva să fie o ceremonie și atunci... când ești în trafic în București, e greu. Tu în retreat-urile astea puteți să le faceți și împreună sau fiecare cu grupul lui, ca să spun așa? Da, sigur că ea nu organizează grupuri de genul ăsta. Nu, eu tu le organizezi, dar vine eu. și... Poate veni și ea, trebuia să vină. Ținuta, pentru că era o altă ținută cu care trebuia să apare astăzi la emisiune. O ținută tot creată de tine, nu? Nu, o ținută... Am împlinit 10 ani de când suntem împreună, de căsătorie mai puțin. 10 ani de când sunteți împreună și mai ești gelos? Un pic, da. Tu, Gina? Da, foarte tare. Să vezi ce ți-ai tu după emisiune, că ai zis doar un pic. La asta mă gândeam în Foarte, secunda foarte tare. asta. El a vrut să zică că a venit din retreat-ul ăsta și că de fapt este mult mai zen și mai bine, da? S-a uitat Gina, a zis, cum, doar un pic? Nu are Perfect. motive, sunt Vorbim noi o acasă. fetiță drăguță și cu minte. Dacă îți trebuie asta după emisiune, să zic, mai am niște instrumente pe aici. Vă mulțumesc mult de tot. Rămâneți cu noi mulțumim. să vedeți că mai am un invitat.